Cătălin, eu nu am imaginație. Asta este o replică care am auzit-o de multe ori în cabinet sau la telefon cu oamenii care lucrez. De ce vine asta? De unde vine această afirmație? Eu nu am imaginație? Vine din necunoașterea a ceea ce înseamnă imaginație. Și vă spun că și eu credeam asta despre mine cu mult timp în urmă, până am început să înțeleg ce înseamnă imaginație. A-ți imagina nu înseamnă doar să vezi, să ai o imagine vizuală a unui obiect, a unei scene, a unei experiențe. Imaginația nu ține doar de simțul vizual. Imaginația ține de toate simțurile tale și special de gândire, de felul în care gândești, de gânduri. Pentru a trăi imaginația, e nevoie să te gândești la ceva. Te rog acum să te gândești la sărbători, să te gândești că e masa cu prietenii tăi, stați la masă acolo, vorbiți, ascultați muzică, mâncați mâncare bună, simțiți mirosul din casă, bucuria aia de a vorbi împreună și observă ce simți în corpul tău. Numai simplu fapt că te-ai gândit la asta îți creează anumite reacții emoționale, anumite senzații în corpul tău. Da? Imaginația, acum nu ar trebui să te gândești să creezi acele imagini mentale. Care erau acei prieteni acolo? Cum erau îmbrăcați? Ce mâncau? Ce gust avea mâncarea? Deci, ți-ai creat acolo o imagine interioră tău, un tablou, am zis, cu toate simțurile tale. Deci, simplul fapt că te gândești la ceva înseamnă să-ți imaginezi. Dar fiecare este unic. Când își imaginează, unii sunt mai mult vizuali, au un tablou vizual acolo, alții sunt mai mult auditivi, adică aud sunetele de acolo, au ce vorbesc acolo și imaginează cum vorbesc, alții sunt kinestezici, au senzațiile de acolo, corporale, emoțiile. Alții sunt mai mult olfactivi, deci simt mirosurile acolo sau simt gusturile. Dar imaginația înseamnă pur și simplu să te gândești la acel ceva. Așa că atunci când faci o meditație și se spune, imaginează că ești într-o pădure, gândește-te că ești într-o pădure. Gândește la acea pădure și observă ce simți în interiorul tău. Cum te simți când te gândești la asta. Gândește la pădurea respectivă, gândește la iarba cum este acolo. Dacă se aud cântecul sau de cântecul păsărilor, dacă este cald, rece, gândește la asta. Dacă crezi că ți este greu să-ți imaginezi, locuiește cuvântul, imaginează-ți cu gândește-te la. Sper că ți-am fost de folos și mulțumesc că m-ai ascultat.